Pentru a încărca programul creat în memoria lui Evo, este necesar să ne folosim de această platformă de încărcare. Îl vom poziționa pe Evo pe această platformă și vom apăsa Load Ozobot. Prima dată este necesară pornirea lui Evo. Apăsăm pe butonul lui de pornire. După ce acesta a pornit, ținem apăsat pe butonul de pornire timp de 3 secunde. După cum putem observa, acesta a activat modul de încărcare. Îl vom poziționa pe platforma de încărcare și vom apăsa Load Evo. LED-ul se va aprinde și ne va arăta că se încarcă programul. După încărcarea programului, apăsăm de 2 ori pe butonul de pornire, una după alta, și acesta va executa programul.